Soarele arde tare afară. Vreți să vă răcoriți? În loc de apă aș putea să vă sugerez o sticlă de bomboane rece ca gheața. Am adăugat niște apă și bule, așa că poți crede că este o băutură. Nu este, e practic sirop. Dar competitorii mei și cu mine am cheltuit decenii și miliarde de dolari pentru a face treptat publicul larg să asocieze produsul nostru cu distracția, fericirea împreună și, în unele cazuri, întregi sărbători care, slavă Domnului, au loc regulat de-a pururi. Ce vreau să zic e că probabil ești deja convins de ideea de a consuma zahăr umed cu bule în el, așa că nu voi mai cheltui bani așa și nu voi mai plăti o celebritate, milioane de dolari, să-ți spună să bei zahăr umed cu bule în el. Nu trebuie să-ți placă, deja o iubești. Bună, sunt un tip numit Roger și dacă arde soarele afară sau îți place să ai prieteni sau practic orice alt aspect universal al vieții, cred că tu ar trebui să cumperi bomboane lichide efervescente marca Horton, dar mai important, cumpără pentru copiii tăi. Desigur, dacă copilul tău merge la școală publică, avem mize uriașe în meniul lor de prânz, așa că le vom vinde direct și te scot complet din ecuație. Poți chiar să pui banii într-o cutie de sticlă și să alegi dintr-o mare varietate de arome. Colorant caramel, dacă ai ști pragul zilnic de zahăr pentru consumul uman, foarte puțin, și cât zahăr e într-o sticlă de zahăr umed, foarte mult, probabil că n-ai bea-o, dar noi vrem să o bei, așa că l-am mituit pe legiuitor să ne lase să obscurăm informația, pur și simplu, dar dacă ești îngrijorat, punem cuvântul dietetic undeva pe cutie și înlocuim grămezile de zahăr natural cu substanțe chimice care sunt așa de incompatibile cu biologia umană, încât corpul nostru nici nu le metabolizează. Asta o să se prelingă rapid prin mine. Din fericire, suntem destul de siguri că aceste chimicale nu cauzează probleme de durată, mă rog, cu excepția cancerului de rinichi în animalele de laborator, precum și alte tipuri de cancer în alte animale de laborator, dar tu ești om, așa că nu contează. Da, dulce, dulce acid. Acid este cuvântul potrivit. Dacă torni o sticlă de acid zaharat răcoritor pe o mașină, îi va disolva literalmente vopseaua. Dar nu o turnăm pe mașină, o turnăm în gură printre dinți, în burtica noastră. Și vei plăti mai mult pentru asta decât ar trebui, chiar dacă nu costă aproape nimic să o facem. Ambalajul este de fapt cel mai scump input. Poți păstra asta pentru mine? Foarte multă apă a intrat acolo. Mă numesc Roger? Cumpără asta. Am nevoie de o spălătură stomacală. Dacii mei dragi, mulțumesc pentru vizionare. Dacă ți-a plăcut, scrie niște comentarii, de pildă, ce brand crezi că am folosit la filmare? Tu scrii comentariile acolo jos, Bridget le adună, le curăță și mi le trimite pe cele mai bune până la ora 13. Mulțumesc din nou, dragii mei!